Singurul pandur convocat la națională de selecționerul Victor Pițurcă este Paul Anton. Mijlocașul de doar 22 de ani va juca în această seară pe Național Arena în amicalul de lux România-Argentina. Anton a mai fost în vizorul lui Pițurcă și anul trecut, dar o accidentare i-a împiedicat convocarea în lotul naționalei. Revenind la pandurii de la Evian, Dan Nistor visează și el la o nouă convocare. Nistor a mai fost convocat la națională când juca pentru echipa gorjeană. Prima reprezentativă sub tricolor a fost în amicalul cu Belgia din noiembrie 2012 alături de un alt fost pandur, Alexandru Maxim. Acum fotbalistul spune că își dorește să ajungă din nou în lotul naționalei. E așa o durere că nu ești convocat pentru că ai fost în vederile echipei naționale și meritai. Nu, deocamdată nu am absolut nicio durere pentru că nu am demonstrat prea multe ca să fiu convocat. Poate pe viitor, dacă voi demonstra mai mult, poate o să fiu convocat. Numai de mine depinde asta. Visez continuare la echipa națională? Visez, da. Oricine visează la echipa națională. Dan Nistor a debutat în Liga 1 cu Pandurii Târgu Jiu pe 23 iulie 2010 sub comanda lui Ionuț Badea, care la acea vreme pregătea echipa gorjeană. În cele 97 de meciuri jucate în Liga 1 pentru Pandurii, mijlocașul a marcat de 9 ori.